acolo. Mă, dă-i stop, nu zic, mă, dă-te drept, dă-i drept, Hai, nu dăm ce trebuie, alo! Ce da vesti mă să nu. O gură de vișată, una de cafea. Cu dubla. Am văzut să moară că n-am zis. Ce? Nu-mi chinim de făcut. Ia cu. Ce-ai zis adineau, vrea Bengali? Brațul ăsta viteaz, dacă-ți dă una, cam la ești. A uitat sau vrea să zic? Bine să zic. Mai gândă făcut ăsta din brațul ăsta. Vedea numai aici, nu? Zici, venea moară că n-am zis. Am zis, brațul ăsta ne-a mai jurit. Am zici? Nu l-am zis, mă. Păi n-ai zis bine, mai zi odată. Eu m-am chinuit, am făcut între brațul ăsta și tu mi-ai dat mai jurit. Păi ce am făcut? Dacă îți dau o perversă ca pe târnă ogna, eu m-am chinuit, am făcut brațul ăsta și mi-ai dat la jurit dacă îți dau o perversă cu brațul ăsta. Aoleu, de ce rugă eu uită de el? Hai să iau țigări. Hoia! Hoia! Bine, super. Nu mi-a asta, zic, ia. Mi-a făcut cântarea. Moare că la mea face. Da, auzi așa, legea, tang. Dă-mi o țigară. Hai da fă o cântare. Femeia borțoasă. Doamne, Tripoline, mă duc că femei și bărbați zic să mă apucă de izbucniță. Ele spun că sunt prea mic să mă lase să mai cresc, că-și pe toate le iubesc. Babă Codu, îi zice sigură, jos cu ea la rogojină! Așa, vag, cu solo. Ia, asta, ia uite pe sistem. Îți iau cu sistem, am făcut pe sistem. Sistem, da, și dansează, simți, faci. Tam. Doamne, Tripoline, mă duc! Aude lumea, mă! Mă, că n-auzi, Doamne, Tripoline, mă duc, că femei și bărbății zic să mă apuc de izbucnit. Fă și alta, mă. Femeie borțoasă, Fă pe aia, Fă pe aia, Bengal, femeie. La lună că parcă fii vreo vedet. Câtă boală ai fost? Fă pe aia, cu borța. Eu când văd cât o femeie, mamă, măi. Ia uite, și uite când e, mă. Aia le scrii și